Bună ziua, mă numesc Cristina Câmpeanu. Vom vorbi despre neîndeplinirea condițiilor de studii, cauza de nulitate a contractului individual de muncă. În cazul în care un angajat constată, după întocmirea unui contract de muncă, faptul că angajatul respectiv nu deține studiile necesare, poate invoca încetarea de drept a contractului nulitate sau trebuie aplicată procedura pentru necorespundere profesională? Specialiștii portal codulmuncii.ro ne spun următoarele. Potrivit articolului 57 alineatul 1 din Codul Muncii, republicat, nerespectarea oricăreia dintre condițiile legale necesare pentru încheierea valabilă a contractului individual de muncă atrage nulitatea acestuia. Nivelul de instruire reprezintă o condiție necesară pentru încheierea valabilă a contractului individual de muncă, iar sancțiunea pentru nerespectarea condițiilor necesare pentru încheierea valabilă a contractului individual de muncă este nulitatea acestuia în conformitate cu dispozițiile articolului 57 alineatul 1 din Codul Muncii republicat. În speță, angajarea pe o funcție care presupune îndeplinirea unor condiții de studii superioare trebuie să se realizeze cu îndeplinirea acestor condiții de studii, în caz contrar intervenind sancțiunea nulității. Constatarea nulității contractului individual de muncă produce efecte pentru viitor. Nulitatea contractului individual de muncă poate fi acoperită prin îndeplinirea ulterioară a condițiilor impuse de lege. În situația în care o clauză este afectată de nulitate, întrucât stabilește drepturi sau obligații pentru salariați, toate contravin unor norme legale imperative sau contractelor colective de muncă aplicabile, aceasta este înlocuită de drept cu dispozițiile legale sau convențiile aplicabile, salariatul având dreptul la despăgubiri. Totodată, menționăm că, potrivit articolului 57 din Codul Muncii, constatarea nulității și stabilirea potrivit legii a efectelor acesteia se pot face prin acordul părților. Dacă părțile nu se înțeleg, nulitatea se pronunță de către instanța judecătorească.